Nu, el nu, nu-i trebuie. Dar nu putem. Cine să trăiască la mulți ani, Bogi să trăiască, Bogi să trăiască la mulți ani. Să vede că vine de la nuntă. Să se pupe mine, au spune mâncate și mai bun. Mai trebuie să mă salut șampania. Dar ne zoi la Piatra Neamț, frate? Șampania! Pune mâncate și pune băute să se pupe mine. Hai că stau aici. Nu, stai puțin. Nu. Dana, te rog, ia loc la locul tău. Mai mă băga, că vreau să mai mă făț. N-am înțeles. Atunci intră prima. Ea așa s-a născut fățâită, înțelegi, și nu-i tot ăsta. La mulți ani, Bogi. Cine a scris acolo? Daneza, pe. Am avut șablon. E scrisul ei, nu? Dar nu scrie Bogi. Să vede. Dar ce scrie aici? E scrisul tău de mână, nu? Ce scrie aici? La mulți ani. Fără Bogi. Temă Ani. Dacă vrei Bogi, poți să înțelegi și Bogi, că la cum a scris. Așa o chestie artistică. Băi, te jur că... Au, ăsta e așa mișto. Te jur că Dana nu știam unde îți portă. Aici nu-l tai. Nu, dar observați că au e același. Ce să-ți dau? Păi vorbește cu... Păi stai că să aduc așa. Auzi, băi, Mariana... Vreau să le marce. Înțelegi, n-ai nicio legătură. Nu mă bag, frate. Eu cred că exact asta gândeai. Vreau să le evidență gospodărie. N-ai nicio legătură. Zi să mai zic o dată, că n-am prins-o. A zis că el să vorbesc cu tine. Acum știu și eu vreau să zic. Eu ce cuvinte. Da. De șampanie? De șampanie să stea. Cu picior? Liza, scoate-le pe alea cu picior, da. Alea lungi. Dar le punem picior la astea. Nu vă imaginați ce pahare vreți voi. Faci toate nimicurile în seamă. 10. 10. Vezi că ridici o 10, scândură. 10, Dacă 10. Am făcut eu odată când eram mai mic acasă, am dat A luat lustra. numai că m-am luat lustra, am trecut pe ea să treacă și pe la vecină. A dus dracu, de atunci am zis